Una dintre chestiile pe care o văd frecvent, mai ales în zona de software development și companii care produc servicii de software din România, este faptul că se bazează exclusiv pe partea de referințe când vine vorba de a găsi contracte noi. Nu e neapărat un lucru rău să te bazezi pe referințe, e chiar un lucru bun faptul că ai referințe și clienții te recomandă, însă văd câteva schimbări recente în piață care afectează în mod semnificativ numărul de referințe care mai vin față de cum se întâmplau lucrurile în urmă cu câțiva ani. Un prim aspect este faptul că, până la urmă, clienții au înțeles că dacă ei îți fac recomandări către alți clienți, la un moment dat e posibil ca ei să nu mai aibă prioritate în ceea ce privește accesarea serviciilor tale, lucru care, în mod natural, nu îi avantajează. Și atunci, uneori, aleg să nu facă recomandări, tocmai din motivul de a-și păstra prioritatea în cazul în care revin la firma respectivă cu cerințe, fie pentru dezvoltarea unui software pe care deja l-au implementat sau dezvoltarea unor softuri noi. Un alt aspect este că, datorită complexității acestui domeniu, este posibil ca, în ciuda celor mai bune intenții, chiar dacă recomanzi, fără să fie absolut niciun interes la mijloc, o firmă către o alta să lucreze împreună, e posibil ca să nu iasă lucrurile tocmai așa cum ți-ai dori și asta duce în mod automat la arderea, să zicem, a două relații. Una cu firma pe care ai recomandat-o și una cu firma căreia ai făcut recomandarea respectivă și atunci mulți oameni preferă, pentru a nu-și risca relațiile și pentru a-și păstra opțiunile deschise, să nu facă recomandări. Acum, problema este că în lipsa acestor recomandări este foarte greu să-ți faci un plan de creștere, pentru că nu știi niciodată când vor veni proiecte, de ce dimensiune și aici există câteva opțiuni care nu sunt atât de cunoscute, pe care oamenii le pot avea în vedere pentru a-și crește business-ul de servicii de software. Una dintre ele este să facem ceea ce se numește digital networking activ, iar aici, din punctul de vedere al eficienței, LinkedIn este cea mai bună rețea profesională unde poți face asta. O altă opțiune pe care o poți lua în calcul pentru a-ți crește business-ul este să te duci și către clienții din piață rece, evident filtrați și aleși, ca să zic așa, după chipul și asemănarea clienților existenți, pentru că acolo sunt cele mai mari șanse să închizi business nou. Dar faptul că faci asta în mod activ înseamnă două lucruri. Una, te expune la piață, afli informații, afli trenduri și doi, ești mai pregătit pentru a putea acapara eventuale creșteri sau chiar scăderi într-un timp, să zicem, mai rapid decât concurența. Și asta este până la urmă chestia care definește companiile care cresc versus cele care rămân pe loc sau chiar scad. Abilitatea de a se adapta la piață. Dacă acum un an piața era extrem de generoasă cu astfel de firme, practic nu prea mai erau oameni disponibili la câte proiecte erau în piață, în momentul de față asistăm la un revers, ca să zic așa, în sensul în care s-au redus finanțările, s-au restrâns unele proiecte și apare o concurență naturală. Iar dacă noi, ca și poziționare în Estul Europei, până acum stăteam destul de bine financiar, ei, lucrul ăsta nu mai este atât de valabil, deoarece firmele din România au început să fie foarte, să zicem, ancorate în realitatea prețurilor din piață și foarte rar mai găsești așa zise deal-uri foarte bune sau oameni buni și ieftini și asta înseamnă că până la urmă trebuie să începem să știm să ne promovăm serviciile și să ne poziționăm corect. Dacă ne poziționăm după miticul sau clasicul românesc brânză bună în burtuf de câine, e bine, asta înseamnă că produsul este mai bun decât ambalajul. Nu e un lucru rău, dar e un lucru care presupune riscuri și anume clientul s-ar putea să nu cumpere pentru că îi se pare că este un serviciu de slabă calitate și asta îți afectează în mod semnificativ ratele de creștere și profitul. Nu recomand, evident, nici să fii sau să ai un ambalaj, între ghilimele, mai bun decât produsul, ci cred că trebuie făcute lucrurile cu seriozitate și corectitudine și trebuie să ne plasăm exact acolo unde țintim și dorim să ne poziționăm în piață. La prețul corect, evident, către clienții care pot să plătească un astfel de serviciu. Am făcut, cred că în ultimii 2 sau 3 ani, peste 50 de radiografii la firme care prestează astfel de servicii și deși toată lumea încearcă să se poziționeze prin calitate, prin dorința de a crea parteneriate și servicii pe termen lung cu clienții proprii, ce constat este că de multe ori speech-ul este unul destul de generic și e foarte greu pentru un client să rețină cu ce anume este o firmă în evidență față de
concurență. Și aici ajută foarte mult relația cu un consultant extern, mai ales unul care poate are experiență în piața respectivă, pentru că ajută extrem de mult în poziționare, în diferențiere, în a te face remarcat și reținut de către clienții tăi țintă, astfel încât chiar dacă nu au un proiect pentru următoarele 3 luni, poate peste 3, 4, 5 luni să te țină minte în momentul în care proiectul respectiv devine disponibil. Pentru asta sunt câteva direcții pe care un client le poate aborda, ca să zic așa, în speță partea de outreach, în care mergem activ către clienți și le facem cunoscută existența noastră. Nu trebuie să le vindem neapărat servicii, pur și simplu să informăm că noi existăm. Și partea de smart content, în care postăm anumite, să zicem, materiale despre activitatea noastră care au rolul de a-i ajuta pe clienți să ne țină minte, să rămânem acolo pe radar în momentul în care apare nevoia respectivă. Dacă este o chestie care e interesantă și ai vrea să afli mai mult, poate ca și idee de dezvoltare pentru anul care urmează, în mod evident mă poți găsi destul de ușor pe LinkedIn. Numele meu este Adrian Lupău și ajut firmele și antreprenorii care au firme în domeniul serviciilor software să își găsească mai ușor clienții ideali și în același timp să pună la punct strategia de creștere care să-i ajute să-și scaleze business-ul într-un mod predictibil.